Domnule Maxim, prima zi a turneului Iosif Biuco și o nouă ediție. Cum a început acest turneu? Bună ziua! Am început cu dreptul, o victorie cu 8-0. Sperăm să continuăm la fel și să ajungem în finală și să o câștigăm. 8 echipe la categoria 2016, 6 la 2017, o competiție importantă pentru copii. Cele mai bune grupe de 2016 sunt la Iosif Biucoș și trebuie să ne motivăm și să jucăm din ce în ce mai bine pentru a câștiga turneul. Va fi și un prilej de selecție pentru că participă numai formații partenere ale Academiei Hagi. Bineînțeles, în marea majoritate a turneelor din țară noi ne-am notat jucătorii de la turnee la care am participat. Partenerii deja știm jucătorii și îi ținem sub monitorizare. Vă propuneți câștigarea trofeului la ambele categorii? Dacă se poate, bineînțeles, trebuie doar să avem atitudinea potrivită și să muncim.